fiecare emisiune, cele 3 echipe combatante vor avea de trecut prin 4 probe, mai ușoare sau mai grele, punctată fiecare după dificultate. Suma tuturor probelor din concurs este de 100 de puncte, iar Horia este singurul judecător. Un judecător care la final va înmâna câștigătorului premiul de 10.000 de euro. În ediția trecută a Academiei lui Horia, după o luptă aprigă și la capătul la 4 probe mari și grele, s-au calificat mai departe Ioana Grigore și Mircea Zara. O luptă grea, dar cu fair play. În pofida premiului de 10.000 de euro a fost loc și de glume. Să vedem cui îi place cel mai mult. Eu am terminat. Să vă dau notele. Eu am terminat 2. Eu am să vă dau notele și după aia mai stăm de vorbă. Și eu. Uite, tu mai ai una, eu am terminat-o și pe asta. Bună seara vouă tuturor la începutul celui de-al doilea episod al Academiei lui Horia, adică a mea. Astăzi vom întâlni alți 6 concurenți care se vor bate, să spunem, pentru cei 10.000 de euro. Haideți să-i cunoaștem. Andrei Irina. Irina Andrei este bijutier și, țineți-vă bine, cea mai tânără participantă la Academia lui Horia. Are doar 23 de ani. Cel mai mare fan îi este Valentin, logodnicul său, care îi apreciază enorm prăjiturile. Însă pe Horia altceva îl interesează. Chiar știi să gătești? Da. Și să faci mămăligă? Da. Cum să faci mămăligă? Pun apa la fiert și în același timp pun și mălaiul, pentru că altfel mi ies cocoloașe și nu mai pot să le scol la capăt. Pun o bucățică de unt, puțin ulei și sare. A, pui și sare. Și da. Cât timp o fierbi? Nu m-am uitat niciodată la ceas. Mă simt foarte bine că sunt printre cei 18. Emoțiile au trecut parțial acum. Sunt foarte fericită și am fost de la început optimistă. Chiar am crezut că o să ajung între cei 18 și am reușit. Coechipierul Irinei în echipa albastră este Cornel Păsat. Dansator celebru, știe să înnebunească femeile nu doar prin mișcările sale, ci și prin câteva rețete de excepție. Să sperăm că se va sincroniza bine cu Irina. Florian Stroie. Florian Stroie are 35 de ani și este traducător de limba greacă. Venit dintr-o familie care și-a dorit o fată și a avut 4 băieți, Florian nu și-a dezamăgit părinții. Cel puțin în privința gătitului e gata să se lupte oricând cu orice reprezentantă a sexului frumos. E ca un fel de nebunie la mine. Zău. Punem cuțitul jos? Nu, mâncat. Tot aplicat la mâncat. Okay, îmi place foarte cum... mult să mănânc. Nu. Ok. Mi-au trecut emoțiile, acum e ok. E ok, mă simt bine. Merg cu speranță înainte. Aștept să fac mâncare. Alături de el în această ediție este Luana Ibaca. Expertă și ea în bucătărie, e mai atrasă de partea estetică a acesteia, fără a face rabat la gust. Așadar, echipa roșie se anunță cât se poate de periculoasă astăzi. Vâlcan Gheorghe. Din Tușnad, în vârstă de 51 de ani, a venit la Academie Gheorghe Marin Vâlcan. Pentru el, în bucătărie, nu există nici nu știu, nici nu se poate. Este administrator de firmă și visul său a fost să îl cunoască personal pe maestrul Vârlan. Spuneți-mi, domnule, de unde sunteți? Băile Tușnad. Băile Tușnad? Da. Și Besel Majorul? Ce-o că e picit. Ați văzut? Suntem poligloți. De ce ați curățat țărina și colo și colo? De emoții. Am avut niște emoții, era să scap cuțitul din... Hai, lasă-mă. Pe bune. Am participat la casting, am vrut să fiu printre primii, am ajuns între cei 18 și pe mai departe sper să ajung chiar în finală. Marin Vâlcan face astăzi echipă cu doamna Nicoleta Voica. Că e bănățeancă știe multă lume. Ce știu mai puțin este că doamna Voica este și cetățean american. Bine, asta nu înseamnă că dumneaei ne va găti hamburger. Echipa portocalie promite! Hei, dragii mei, acum că ne-am cunoscut, cred că o să trebuiască să trecem la treabă. Trebuie să vă spun că proba asta este una dintre probele mai simple. Este notată cu 20 de puncte din cele 100 din ansamblu. Cele 4 probe însumează în total 100 de puncte, da? Bun. Avem aici grapefruit roz, portocale și lămâi, da? Trebuie să le tăiem, să le curățăm și apoi să le scoatem pielițele. Practic le segmentăm. O să vedeți ce fac. Să fiți foarte atenți pentru că o să faceți și voi treaba asta. Chiar dacă vi se pare simplu sau poate că vi se pare complicat, va trebui să faceți treaba asta. Deci, punem grapefruitul pe masă, i-am creat o bază, da? Și apoi mergem cu cuțitul
Încet, eliminând coaja. Avem și o portocală, da? Am să vă arăt și cum se face cu portocala. E același lucru. Și acum lămâia. Așa. Și acum, o singură tăietură și apoi aruncăm segmentul așa, da? Și rămâne doar marginea asta. Am terminat și cu grapefruitul, da? Și am obținut treaba asta. Acum am să vă arăt așa un mod de a aranja foarte, foarte scurt citricele. Uite, punem așa. Imaginație, nu? Lămâile, da, sigur că da. Este numai și numai imaginație. Punem portocale. Acum vine rândul grapefruitului. Aici. Colorat. Ia uite ce frumos e, da? Repede. Bravo! Nu va trebui să faceți treaba asta. O să faceți doar partea asta, da? Și să obțineți, cum am obținut și eu, resturile astea fără cărniță, da? Ați înțeles așadar că proba constă doar în tăiatul citricelor, nu și în aranjarea lor pe farfurie. Asta pentru un maxim de 20 de puncte, dacă l-o lua cineva. Aveți 10 minute la dispoziție pentru a segmenta aceste fructe. În afară de cele 10 minute, trebuie să știți că voi fi foarte atent la lucruri în echipă, voi fi atent la acuratețea execuției. Aici e Academie, nu e școală generală, nici liceu, nu e așa, Marine? Bun. 3, 2, 1 secunde. Dați drumul la treabă, vă rog frumos, de acum încolo. Să nu vă grăbiți foarte tare, dar să fiți rapizi în mișcări totuși. Irina, tu ai mai făcut așa ceva vreodată? Nu. E prima oară? Da. Aha. Trebuie să miști lama cuțitului în așa fel încât să te duci după forma citricei, da? Este foarte important să faci treaba asta. E bine să nu te întorci cu cuțitul înapoi. Dacă ai făcut, ai tăiat și puțin prea multă coajă, te vei întoarce doar la final, da? Atenție mare. Florin, ce faci? Mă chinui puțin, dar Da? merge. I-am dat votul de încredere, după cum Tu vezi. ai mai făcut treaba asta vreodată? Am mai făcut, dar nu în viteză și nu așa. Dar nu trebuie să te grăbești. 10 minute sunt arhi suficiente pentru treaba asta. Marin? E foarte bine. Da? Marin e priceput, nu? Sperăm. Luana, tu nu îndrăznești să faci treaba asta? Mie mi s-a alocat un Supraveghezi. gref. Supervizez deocamdată. Vreau să văd cât de greu Adevărul e. că grapefruitul este mai ușor de curățat Deci am decât ales lămâie. bine. Lămâia fiind mai mică, e mai dificil de făcut treaba asta. Uite, Cornel, tu ce faci? Am preluat eu pentru că am făcut Sunt un convins. calcul Trebuie să nu scurt. te grăbești. Mi se pare că cel mai slab a fost Cornel Păsat. Mai slab în sensul că a fost copleșit de emoții și nu este foarte îndemânatic. Nici Irina, colega lui, nu se pricepe foarte, foarte bine la mânuitul cuțitului. Au trecut 5 minute, vă vine să credeți? Ce repede trece. Trebuie să recunosc că fiecare echipă lucrează altfel. Am încercat să fac așa ceva acasă, dar niciodată sub presiunea timpului. Și când ne număra Horia, m-am panicat un pic când am spus că mai sunt 5 minute, când au trecut 5 minute. Marin, ce faci? Foarte bine. Nu mai ascult niciun sunet. Nu mai scot, m-am concentrat trup și suflet Așa. pe citrice. Ne-am decis ca Marin. Cine taie și cine va fi Așa. tăiatul. Eu sunt cu curățenia și cu aranjatul și el e cu feliatul. Așa că eu zic că am muncit bine în echipă, pentru că, de fapt, asta înseamnă muncă în echipă, nu? Cornel, eu constat că tu te pricepi la foarte multe lucruri. Serios? Și la care nu te pricepi, te străduie, sau cel puțin acele care nu te pricepi, vrei să le, Dacă aș să le putea să înveți. stăpânești și emoțiile, ce bine ar fi. Emoții am și eu, toți avem emoții. Luana, dacă vrei să faci treaba asta, este foarte ok, dar nu e obligatorie, da? Da. Nu am nimic împotrivă. Nu am nimic împotrivă, până la urmă sunteți doi. Luana, nefăcând mai nimica, adică lăsându-l pe Florian să taie și să segmenteze citricele, aranja frumos în farfurie. Bravo, n-am nimic de spus. Așa a fost și cazul Nicoletei, care l-a ajutat pe Marin și le-a așezat frumușel pe farfurie. Dar nu asta notam eu, ci modul de tăiere, acuratețea tehnicii, curățenia și lucrul în echipă. Lucrul în echipă a fost ok la toți până la urmă. Ce echipă bună am. Da? Îl Uite susții? Uite aici. Nu-i când Uite ceva aici. încet? Perfect, bravo. Nu-i când ceva încet, așa? Ești ce mai tare, mai Marine.
Ești tare, tare, bravo. Florian, ce faci? Tremur. Cam atât. Da? Pentru că am observat atunci când ne-a prezentat Horia această probă că e foarte important să se uite la resturi. Și eu am organizat resturile de coj astfel încât el să observe imediat dacă a rămas carne sau nu. Ce a fost curățat sau nu. Da. Irina, tu ai gătit vreodată pentru mulți oameni? Destul de mulți, da. Câți? 25, cred. Sunt frații tăi? Toată familia. Mamă, ce familie mare ai! Niciunul n-a stat degeaba. În timp ce eu curățam, imediat când terminam, curățam fructul, ea făcea curățenie pe masă imediat când terminam. Și eu la fel am ajutat pe ultima 100 de metri, pe ultimele 10 de secunde, am ajutat să terminăm, chiar dacă a fost nevoie să desfac și cu mâna, măcar să terminăm sarcina. Vreau să vă spun, înainte de a număra cele 10 secunde, că am 4 bilețele aici, 3 bilețele, pardon, nu 4, și o să vă notez, în fiecare urnă o să introduc bilețelul, iar la sfârșit, când toate cele 4 probe sunt săvârșite, voi scoate bilețelele și voi face un calcul. Da? Calcul pe care o să vi-l comunic și vouă și veți afla cu toții echipa câștigătoare. De fapt au trecut, mai sunt 7, 6, 5, 4, așa, 2, 1, 0. Vă rog să vă opriți. Noi nu am pus fructele pe farfurie pentru că acest lucru nu era obligatoriu în probă. Ne-am concentrat să terminăm fructele din farfurie. Asta nu are piliță. Asta e așa. Aici. Și mai așa și mai așa. Aveți prima notă. Echipa roșie, voi Noi ați... am organizat și resturile ca să le vezi repede, să nu mai te chinui. Văd și aici. Astea, părțile albe fac parte din joc, nu? Da. Lămâie numai una? Noi doar aspirăm la perfecțiune. Două, una mare și una mică. Mai sunt aici, nu? Da. N-a fost perfect ceea ce am făcut, sunt conștient de treaba asta, dar... Până la urmă am reușit să le segmentăm pe toate. Le-am curățat pe toate, le-am aranjat pe toate. Vedem mai departe ce o mai fi. Mai bine sau mai rău, în totalitate sau parțial, concurenții au terminat proba cu numărul 1, la care pot câștiga 20 de puncte maxim. Dar și mai puține sunt bune, cu condiția să îți întregi adversarii. Să știți că până la urmă este o competiție și vă promit că doar cea mai bună echipă va accede în semifinale. Neobservând ce au făcut foarte clar ceilalți concurenți, nu pot fi sigur 100%, dar cred că suntem pe locul întâi. Luana și Florian au terminat, dar au lăsat foarte multă pulpă pe fruct. Iar noi am încercat să exploatăm cât mai bine fructul. Nicoleta și Marin s-au descurcat binișor, dar le-a rămas o lămâie pe care n-au mai apucat să o taie. Au lucrat, dar puțin cam încet. Pe de altă parte, au lucrat corect, mai corect decât echipa care a terminat prima, echipa Luanei și a lui Florian, care au făcut aproape bine. Dacă ar fi curățat cum trebuie citricele, le-aș fi dat punctajul maxim. Dar nu s-a întâmplat treaba asta. Părerea mea este că suntem pe locul... Da, ați trecut peste o probă. A fost ușor, greu? Ușor. Așa. Asta e proba cu gustatul. Dar este pentru mine o probă foarte, foarte importantă. Eu acum o să determin dacă aveți gust sau nu. Cel puțin, fiind judecătorul, unicul judecător, pentru mine este important să știu dacă simțiți gustul sării, dacă simțiți ce ingrediente am folosit pentru acest preparat. Proba a doua în concurs, cea a gustului, poate aduce concurenților 10 puncte. Par puține, dar nu sunt, având în vedere că victoriile sunt oricum foarte strânse. O să prepar o salată cu orez basmati, creveți, ardei gras, roșii pe care am decojit, măsline de asemenea fără sâmbure, o să am nevoie de puțină coajă de lămâie, zeamă de lămâie, pătrunjel, busuioc și condimente. O să folosesc șofran. Am făcut o supă, aici se găsește o supă, pe care am făcut-o preparând-o prin apă amestecată cu mirodenia. În primul rând o să trebuiască să smulg codițele creveților. Sunt creveți prefierți, da? Pun un pic de ulei
Așa. Nu foarte mult. Orezul. Îl desfac. Câteodată e nevoie și de foarfeca. Am să folosesc foarfeca. Ia să vedem. Așa. Cing orezul cu un pic de ulei, da? Nu am nevoie de foarte, foarte mult. Adaug lichidul. Cam de 2 ori și ceva. Așa. Adaug șofranul. Frumos, înăuntru. O să-i pun capac și am terminat. Am ardei galben, gras, frumos, pe care o să-l tai cum vreau. Hai să-l tai șuvițe. Da? Nu voi tăia șuvițe subțiri. Tai roșia în 4 și elimin dintr-o singură mișcare miezul, da? Ai văzut? Și acum le tocăm, da? Cuburi. În felul ăsta, salata noastră nu va fi fleșcăită. Deci am acum galben, pala, așa, galbenul de la orez. Am galbenul aprins, galbenul puternic de la ardei gras. Am roșu. Acum urmează măsline negre. Le voi tăia și mai mărunt. Punem și creveții aici. Coaja de lămâie. Zeamă de lămâie. Voi folosi o strecurătoare ca să nu cadă sâmburii. Voi stoarge bine, bine lămâia. Sare de înrâșniță. Nu mult piper, punem și acolo, dar adaug și pe aici puțin. Și ulei de măsline. O să pun ulei de măsline din belșug, pentru că îl voi amesteca și voi crea o emulsie. Deci bat până se creează acea emulsie. Pătrunjel, îl facem ghemotoc, așa, ca să pot să-l toc mai ușor. Nu trebuie nici foarte, foarte mărunt, da? Busuioc, frunze, nu foarte mult. Îl fac așa sul și îl tai șuvițe. Îl amestec și pe acesta cu sosul nostru, cu dressingul nostru. Ia uite, culoare frumoasă. Acum voi pune sosul de jur împrejur. Ia uite ce culoare frumoasă a primit. E superb. Ia uite-te. Tot ce aveți de făcut este să gustați și să-mi spuneți, veți scrie și acolo pe aceste clipboard-uri, veți spune ce ingrediente am folosit. Ceasul? Acolo. Acum. Putem să mâncăm tot? Puteți să mâncați cât doriți, dar vreau să nu omiteți niciun ingredient pe care credeți că l-am pus acolo. Asta ce e? Pătrunjel. Măsline, roșie, Orez cu băbă lungă. Pe orez am scris. Mie cu băbă lungă. coriandru verde, Ardei gras. ardei gras. Să terminăm cu legume. Ulei, da. Ulei de măsline, da? Sau ce a pus? De la extra virgin încă. Coajă de lămâie. Stai să văd, cred că asta e. Coriandru verde. Stai că facem o categorie separată de condimente, știi? Că cred că a pus și șofran. Ia-l singur și vezi. Menta. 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 Ai văzut? Uite-l, ăsta e pătrunjel. Nu, e coriandru. Arată exact la fel, numai care are gust. Sare, piper, nu? Da. Și stai să văd dacă are sareca. Și de ce îl face galben? Șofran? Curcuma. Curcuma. Șofran sau curcuma. Ce să scriu? Șofran. Șofran, șofran. Auzi? Asta nu e și caracatiț? Nu e, doar e creveți. gamberi. Asta ce e? Shrimp. Nu, cred. Nu, cred că e crab. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gata! Mie mi-a plăcut tare proba asta de gust, pentru că mi-a adus aminte de liceu, știi? Noi ne mai jucam de multe ori, ne legam la ochi și trebuia să ghicim ce e în mâncare, știi? Așa că mi s-a părut foarte interesant și gustoasă în același timp, m-am mai învățat ceva. A fost greu? A fost ușor?
A fost gustos. A fost gustos, Gustos, bun, da. Ceea ce a gătit el, Horia, acolo, mie îmi place foarte mult. Și imediat, și eu fac ceva asemănător și eu știu cam ce pun eu. Horia a pus șofran, șofranul fiind foarte scump, eu de obicei pentru culoare într-un orez pun puțină curcuma sau turmeric. Aș vrea să-mi spuneți ce ingrediente ați folosit. Orez cu bob lung, Da, roșii, ardei galben gras, da? Creveți, pătrunjel, lămâie, măgheran, șofran. Am uitat ceva din ce am scris? Măsline. Le-am scris pe toate. Ați scris? Prea vizibile. Da. Ca să le uităm. Ok. Ar trebui să te strâng de gât, că eu am spus busuioc, dragii mei, dar el a zis că nu. Echipa roșie. Ați scris lucruri interesante. Ia spuneți-mi, dacă mai țineți minte, ce am folosit acolo. Ia, să văd. Orez, Măsline, roșii, ardei gras. Ardei gras, busuioc am simțit. Corect. Eu am crezut... Coriandru. Coriandru verde, eu așa îl știu. Nu, înseamnă că e maghiran. Ok, eu m-am gândit că culoarea galbenă vine la chiar pătrunjel. Este destul de greu să identifici dacă este busuioc, dacă este coriandru, dacă este pătrunjel, ele fiind tăiate la o dimensiune foarte fină. Și aici iarăși mi s-a părut că e o capcană. Curcuma, ce caută aici curcuma asta? E înlocuitorul de șofran, acum nu știu, o fi fost șofran, o fi fost... Da. Eu am fost convinsă că este șofran, nu cunoșteam curcuma, dar am avut încredere în Florian, gândindu-mă că este folosit mai des la orez. Coajă de lămâie, zeamă de lămâie n-ați simțit, nu? Coajă de lămâie, Și nici uleiul de măsline, nu? Și nici uleiul de măsline, nu l-am scris, da. Ok, echipa albastră. Ia spuneți-mi ce ați folosit. Ce am folosit eu, de fapt. Orez, creveți, măsline, ardei gras, roșii, pătrunjel. Eu am simțit curcuma, dar era șofran. Șofran. Mentă. Care e busuioc. Da. Și sare, piper, ulei de măsline, coajă de lămâie sau lămâie. Ambele. A fost o probă grea, foarte grea pentru mine, din cauza că am avut o salată cu creveți. Eu sunt alergic la creveți și din cauza că am avut un minus la această probă. S-a terminat și proba a doua. Concurenții par satisfăcuți deocamdată, dar cât au luat din cele 10 puncte puse în joc vor afla abia la sfârșit. N-ați făcut niciunul foarte bine lista cu produse și nu puteți să primiți nota maximă, dar v-ați apropiat foarte, foarte tare. N-a fost o probă grea. Următoarea probă nu o să mai fie la fel de ușoară. O să începem să gătim. Ce mi-a plăcut mie foarte, foarte tare, că nici ceilalți n-au fost 100% adevărați. Deci să moare și capra vecinului, nu? Ei, uite așa, moare, nu moare a noastră, dar și a lor. Deci nimeni n-a fost 100%, fiecare a mai uitat ceva, ba din potrivă, mie mi s-a părut că noi am fost cel mai aproape de adevăr. Hai să ne lăudăm, că noi știm că astea sunt vremurile. Deci dacă n-ai calitatea de bază... Da, noi am fost cel mai aproape de adevăr. Tare, asta este. Niciunul n-a fost destul de dibace să-și dea seama că am fiert orezul folosind o supă. Deci, punct scăzut tuturor. Dragii mei, am ajuns la proba a treia. Proba a treia este prima probă de gătit de adevăratele. Acum o să gătim eu în fața voastră sau împreună cu voi și fiecare echipă la masa voastră. Știți cum funcționează și aparatura, ați văzut ce ingrediente aveți, veți primi, de fapt aveți pe fiecare masă câte o rețetă. Am să vă spun că această probă va fi punctată cu 30, este maximum de puncte, deci cât ambele probe anterioare la un loc. Deci e o probă mai serioasă. Timpul de care aveți nevoie este 50 de minute. Voi găti în timp real împreună cu voi. Vreau să știți că nu este ceva foarte complicat. Este totul scris pe rețetă. Modul de montare al preparatului e foarte important și asta îl las la latitudinea voastră. Veți face două porții. Preparatul se numește suprem de curcan, cu duxel de ciuperci în cartofi roșii, înveliți în prosciutto și îmbăiat cu un sos cremos de muștar. Sună sofisticat, dar nu este. Este bucătărie, suntem la Academia lui Horia. Îmi doresc să faceți ceva ceea ce să vă placă, să placă și celor care ne privesc. Haideți, hai să dăm drumul la treabă. Primul lucru, se pun cartofii dintre toate. Păi da, și cartofii sunt cu un schepsis. Așa, zeamă de supă o punem aici înăuntru, da? Da. Așa e, nu? Da. Și cartofii pus acolo. Da. Vreau să vă spun
că avem cuptorul acolo, cuptorul care este setat la temperatura de 180 de grade, suficiente ca să faceți atât pieptul de curcan, cât și să coaceți cartofii în abur, în această supă, da? Ce a făcut în acolo? Ai fost atentă? Puiul. Du-te acolo, că faci bine. Eu voi pune cartofii sus, ca să nu vă încurc pe voi, da? Eu zic noi să-l punem în raftul 2, pe al nostru. Deci mai întâi bagă la copt și hai să băgăm cartofii la copt. 25 de minute pentru cartofi. Trebuie să fiți foarte atenți la ceea ce scrie acolo, da? Câți cartofi? 3, 4, câte felii sunt? 1, 2, 3, 4, 5, e bine, da. Așa, și pune fondul de pasăre. Uite că scrie și acolo, să punem pe o foaie de pergament carne. Stai, da, trebuia să o tăiem, nu punem așa. Ne face ca o ruladă? Păi așa am văzut, așa că l-ai tăiat deja prea mare. Nu e nicio problemă. Nu mai tăia. Lasă că nu e problemă, nu e nicio problemă. Așa, așa cum a sosul? Sosul cu unt. Hai să cântărim un tu. Hai să facem muștarul la sosul ăla de muștar care l-a făcut el. Am văzut ce ingrediente a pus. 50 de grame de unt. Avem contarea, da? Da, mă, taie jumate, că nu e panică. Da, să ne vadă că folosim și... A pus unt, a pus miros de mii. După aia am zis jumate de linguriță de curcuma. Cam așa. Mai dai un pic jos. Atât, gata. Așa, ok. Măghiranul uscat De unde Dumnezeu e? și sosul Worcester. Uite. Da, dar maghiranul nu văd. Nu trebuie mult. Mai departe? Sare și piper. Ia să vedem noi cum merge treaba. Dai. Ok. Cum ți se pare rețeta, Irina? Interesantă. Ah, Da, mărunțești untul, da? Da. Untul e destul de moale. da, Este ok, da? da. Cred că mai bine pun eu un pic de Ai avea forță curaj să mănânci? masculin aici, da, sigur. Păi e foarte bună rețeta. Nu știu cu anșaul la ce facem, dar O să vezi, păi scrie în rețetă. n-am apucat să o citesc. Și după ce îl împachetăm în folie cu ingredientele, îl punem în cuptor după 10 minute. 10 minute, mai Exact. departe. Luana, ce zici de rețetă? Ai mai făcut așa ceva vreodată? Nu, n-am făcut. Cred că aș face mai ușor dacă nu m-aș uita în rețetar. Sincer. Da, Adică la sos... nu sunt sigur că ar ieși la fel. La sos e nevoie să te uiți, dar Da. la restul... Eu personal nu mi-am dat seama la început care este ordinea în care trebuie să preparăm. Pentru că era vorba despre un sos, puteam începe cu sosul. Dar dacă pierdeam startul cu cartofii, care au fost primii care au intrat la cuptor, nu mai îi aveai copți. Linguriță. Voi ce faceți aici? Mulțumim bine. Căutăm lingurița. Caută lingurița. Da. Linguriță? Găsești linguriță, lingură? Da? Nicio problemă, ne descurcăm și cu O lingura. jumătate de linguriță, nu lingură. Înseamnă un vârf de, Înseamnă un un vârf de vârf de- lingură. Așa. Atât ai. Voi sunteți Linguriță, bucătare aici? curcuma. Păi, la fix. Și acum să lipești celălalt. Da. Trebuia pus pe hârtie. Deci nu se întinde acest unt pe acest curcan niciodată. Serios? Deci eu vreau să-l La ung, mine s-a întins. îmi rămâne pe degete tot. S-a întins, l-am văzut și eu, s-a întins bine, s-a lipit, dar nu știu ce ai pus înainte, ai pus un pic de sare, ceva pe el. Nu, n-am pus nimic, sare am băgat în amestec. Am încercat să îl spionez cât se poate de tare pe Horia. E adevărat că am încercat să mă țin și de rețetă cât de cât, doar în sensul în care puteam să iau niște detalii. Pentru că nu puteam să-l urmăresc. Horia se mișcă foarte repede, foarte profesionist și e greu să ții pasul cu el. Așa. Invers. Și după aia, așa. Și după aia am pachetat. Zici tu? Da. Hai, tu dictează că eu bag. Așa, acum trebuie să pregătești ciupercile pentru sote. Așa mărunțele. Toată lumea a pus cartofii. Și carnea și cartofii, da. Ai mai tocat până acum ceapă vreodată? Eu? Da. Ți-e frică de cuțit, nu? Nu. Luana, tu ești Oricum vor scădea. cea care citește, nu? Da. În Și acest Florian moment, da. gătește, da? E bine. Îmi doream foarte mult să înțeleg din prima rețetă ca să pot să-i transmit lui Florian cât mai mult din ce am înțeles eu din rețetă, ca el să poată executa. Marin, te simți în apele tale aici? Zic cum te simți, spune drept. În mapa savantului. A? Cum? În Cum e? mapa savantului. Nu, n-am înțeles? Ca în mapa savantului. Ca în mapa savantului, a spus. Aoleu.
Eu mă așteptam să spui ca peștele în apă. Nu mult. Nu mult. Trebuia să încingem tigaia mai întâi. Gata. Asta nu vedem. Ceapa cum trebuie tăiată, julian sau mică? Nu știu. Păi noi nu știm nimic. Mică, am văzut că mică, da. Am văzut că mică. Ajunge. Așa, ce trebuie să mă apuc să mai toc? Hai să le punem în ceva, nu? Eu le-am făcut mai mari, dar sper că sunt bune și așa. Soteul nu trebuie să fie la temperatură foarte mare, ci la o temperatură medie, da? Nu vrem să ardem ciupercile și ceapa, ci doar să le sotăm, să le muiem, da? Cred că punctul nostru forte va fi faptul că suntem extrem de relaxați, naturali. Cu toate că ne aflăm într-un concurs, nu neapărat miza financiară ne va mâna spre a face mâncare bună sau spre a urmări sfaturile lui Horia. Mie mi se pare o experiență unică să fii alături de Horia și să înveți să gătești. Deci cu siguranță ne va plăcea traseul, drumul până la final. Indiferent că vom ajunge în semifinală sau în finală, va fi foarte plăcut să lucrăm împreună. Băgați mărunt șalota și ciupercile și sotați-le în unt, apoi adăugați vinul și condimente. Condiment. Vin și condiment, nu? Ok, ce condiment merge la... Aveți întrebări, nu? Ce condiment merge aici? Concentrați-vă asupra rețetei, sunt acolo, gătesc în fața voastră. Deci trebuie să faceți ceea ce fac și eu, nu altceva, n-aveți de făcut altceva. Sunt doar câteva piese de pus cap la cap. Să nu uitați cartofii pe care i-ați pus în cuptor, să nu uitați... V-ați uitat la ceas, da? Foarte bine. Să nu uitați nici... Așa, bravo. Le-ați pus împreună și cearpa și... Da. Nu ne certa. Nu vă cert. Eu nu vă cert. Ok, voi n-ați pus ciupercile cu țeapă odată, ba da. Cum? Ciupercile cu Ba șalota da, odată. ceapă și... Păi, deci toată lumea a făcut așa. Cam la fel este, da. Horia, fi bun și ceartă-ne pe toți. Toți am pus la fel. Eu nu cu vă cert, ciupercile eu nu vă odată. cert, eu nu vă cert. La începutul probei m-am speriat puțin pentru că nu înțelegeam nimic. Mă uitam la ingrediente și ziceam, Doamne, ce însemna asta? În fine. Pe parcurs am înțeles foarte repede avantajul. Avându-l pe Horia în față, puteam să îl urmărim și să ne sincronizăm cât de cât cu el și cu ceea ce face el, să vedem să nu mai fiu chiar atât de mult în ceață. Vin, da. Așa scrie? Da, am pus el acum. Și usturoiul. Hai. Atât. Ai pus? Hai să pun O să sare. mai punem după aia. Cornel, cum merge treaba? Merge. Acum merge. Mai aveți 20 de minute la dispoziție ca să faceți treaba asta. Ce faci acolo, Marin? Le zdrobesc să se facă pastă, pentru că blender nu le face usturoiul și anșoa. De ce? Le taie. Da. Le taie, nu le face pastă, nu le... Ba da, le face. 2 linguri oțet de vin. Oțet de vin am pus. Unde scrie oțet de vin acolo? Unde spunem oțet de vin? Uite-mă, oțet de vin acolo. Stai așa. Ochi, că nu vede. Gata. Bate-l acolo. Trebuie să facem sosul. Să facem sosul. Sosul ăsta. sosul? Ai luat cartofii? Da. Pe urmă trebuie să băgăm iară. Acum Știu, dar hai să fac... Ce să fac acum? trebuie să-i tăiem în două. Mai citesc eu o dată aici ca să fim siguri. Și pune aici să se răcească. Scoateți cartofii din cuptor. Da, s-au făcut? Apoi lăsați să se răcorească puțin. Așa. Tăiați-i în două de-a lungul, scobiți jumătățile și umpleți-le cu ciuperci. Atât, o lingură de apă Da, asta o să facă un rahat. Nu se facă bine, dă-te un pic. și o lingură din nejiul rezultat de la curcan. Am făcut-o de naibă, am luat-o. De ce? Trebuie să făcută maioneză. Scobiți jumătățile și umpleți-le cu ăsta de ciuperci. Deci îi punem unul între altul, nu trebuie un plus pe sus. Vezi? Atunci nu mai pune așa mult. Păi da. Și mai ia și de nouă altă. Uite ce face cu tavaia. Unge. Și trebuie să ungem și noi tava. Deci în două pe lung, ca să putem să-i umplem Da, și să-i împachetăm la fel. așa. Nu, mai bine invers, cred că. Se cojesc mai ușor. Așa, ca să-i scobem. Păi sigur, trebuie să-i scobim în mijloc, dar trebuie să-i las să răcească puțin. Nu au nimic. Se răcesc mai ușor, așa, știi? Așa, că după aia îi scoatem, îi scobim în mijloc, punem umplutura de ciuperci și punem prosciutto. Nu-i bun? Nu.
Ați verificat curcanul? Păi nu, că după 25-30 de minute trebuie. Și cât a trecut? Mai sunt 5 minute până la 25. Foarte bine. Ăsta e cu ăsta. Mult, mai un pic de asta. Să-i căpăcim. Aha! Acum Ai vedem făcut bine perechile. Acum ai văzut despre ce este vorba. Ras, că nu se închid. Aia este. Dă cu prosciutto. Ia uite. Aia este. Nu trebuie umplute la refuz. Foarte bine ați făcut. Yin și yang. Și astea de ce sunt așa rupte? Sau rupe parcurs. În drum încoace, nu? Hai să pui la căliț paranghelul. Repede, tigaie. Șterge cu hârtie. Poți? S-a lipit aici de la închis, da, cu partea de aia jos. Uite așa, da. Cu partea lipită în jos. Ce parte a lipită? Astea-s două aici, nu-i bun. Uite aici, una. Bun, nu zic cu partea care... Partea ce? Partea unde se îmbucă în jos, știi? Uite așa. Adică așa. Uite ce frumos. Ai împachetat cartofii în... Ați făcut curățenie, da? Cartofii ați scos? Da, sunt deja tăiați, trebuie să-i împachetăm. Vedeți că trebuie să-i băgați în cuptor. Nu durează mult să se gratineze. Un 3-4 minute, da? Sparge ou și punem gălbenușul. Tu uită-te în rețetă ca să vedem sosul cum îl... Trebuie să punem un pic de ăsta. Nu trebuia să punem uleiul, fără uleiul. Uleiul la sfârșit trebuie adăugat câte puțin, fir subțire, scrie. Da, nu e nicio problemă. Bine că ieșit așa. Da, e un sos, de fapt. Scoate-l aici și pui un pic de zeamă acolo în ăla și amesteci, știi tu. 5 minuțele și treaba e gata. Asigur aici? Ajunge? Sau mai pun? O lingură scria. Am pus. Hai o lingură acolo. Gata. Șterge cu farfuria. Așa. Nu mai pune carne. Da. Așa. Așa. E prea gros. Nu, e oribil. Nu. Puțin și bun. E gata sosul. Gata sosul, sigur? Da. O să scot cartofii atunci. Du-te. Da? Du-te. Nu ne grăbim, nu mă grăbim. Da, lasă-o. Gata, lasă-o cu asta. Așa, n-ai făcut. Pune aici. Nu s-a făcut. Două. E cam crud înăuntru. Trebuie să-l mai lăsăm, da? Foarte tare. În mijloc. Nu, e bun așa. Lasă-l în sus. Uite așa. Ai făcut mama lui de piept. Într-adevăr, dragii mei, să știți că ardelenii îți de un calm enervant. Eu, la un moment dat, de la început am fost un pic mai stresată că nu o să ne ajungă timpul și am început mai repede. Marine, vezi că nu știu ce vede. Și el calm, ca ardelenul. Stai, dragă, că este... Dar nu te grăbi, dragă, dar stai așa. Ia să vedem. 6, 5, 4, 3, 2, 1, gata! Am slăbit 2 kg. Cum e, Luana, e ușor? Nu? Descrie-mi tu preparatul tău. Dacă ți se pare ceva bine la el și dacă ți se pare ceva rău. Și spune-mi dacă tu consideri că e bine făcut. Zi-mi. Eu consider că e bine făcut. Mai puțin pieptul de curcan. N-a stat destul de mult în cuptor pentru că nu mai aveam timp să-l facem. Eram la limita timpului. De ce? Că l-am băgat prea târziu în cuptor. De ce? Că ne-am mișcat mai greu. N-am estimat deci bine totul e bine, mai puțin curcan. pieptul de curcan care nu-i făcut. Nu mi s-a părut un preparat foarte complex, dar totodată au fost multe lucruri de făcut. Cartofi, sparanghelul, sosul, umplutura, puiul, toate. M-au trecut toate apele. Ne-am grăbit cu sosul. Ne-am încurcat puțin în hârtii. Ați băgat ulei acolo, la bun început. S-a remediat. Mămăliga lui de ulei s-a reparat, nu? Cartofii cred că sunt buni, aștept să-i gust. Sparanghelul e bun. Carnea e pătrusă. Am verificat. Voi sunteți fericiți cu ce ați făcut? Te rog, da. Nu. Zim. Îți spun cu ce nu-s fericită cu sosul ăsta, pentru că nu așa trebuia să iese. Exact ca și colegii noștri, am pus uleiul. De ce? Păi tocmai de asta am greșit sosul. În rețetă scrie, în fir subțire, trebuia să fie spumos. N-a fost spumos, a fost ceva așa.
Nu mi-a prea plăcut. Ca nivel știu eu, de profesionalism, să zicem așa, am fost cam la aceeași scară de valori. Nu e unul mai sus decât celălalt. Cine a făcut sosul bine, n-a pregătit carnea. Cine a pregătit carnea, n-a fost bun cartoful. Așa, deci luat la un nivel, am fost cam toți la același nivel. Designul este așa. Și ce cu lichidul acolo, apa aia? Nu, aia este de la ce a pus în ultimul rând colegul. A vrut să pună A vrut să pună soft. Nu e făcut. De ce? De aia că l-am rulat și trebuia 10 să mai stea minute puțin. L-am rulat și eu. Și l-am pus în urmă cu 10 minute în urma de ce? Datorită faptului că nu aveam ochelari și nu știam, pierduse în șirul rețetei și... De ce nu m-ați întrebat pe mine? Deci greșit. De 2 ori cocanul nu-i făcut. Voi n-ați decorat deloc farfuria. Sparanghirul cred că e ok. Cartofiul se gustă imediat. La voi e prea bătut pieptul de curcan. Trebuia mai rotund, mai... Uite, știu la al meu cum e, mai țapăn așa. Dar e făcut. Care e făcut? Domnul, e făcut, nu moare nimenea. Îl vom mânca. La voi e aranjat frumos. Îmi plac feliile. Stăm bine cu designul nostru. Da, îmi plac feliile, dar nu pe marginea farfuriei. Horia, noi la design aici, ca să... Pot să-ți mai spun ceva? Da? Ne-am gândit la client și am scos bucățile de carne care erau nefăcute, da? Și asta ne-a condiționat și la design. Da, o să gust sosul. Ați băgat oțet? Da? 2 linguri. Peste sparanghel ați pus sare? Da. Ăsta e bine făcut, nu e prea tare. Și cartofii sunt fierți. Nu gusta și din curcan? Nu. Culmea e că nu s-a pătruns. Poate s-a deschis prea des ușa la cuptor. Poate cineva ne-a schimbat pieptul de curcan, l-a scos din tavă și l-am... Bine, nu știu ce s-a întâmplat, dar cert este că trebuia să urmăresc și temperatura de la cuptor, lucru pe care nu l-am făcut. Îmi pare rău că n-am mai fost pus în situații de genul ăsta. N-am mai gătit piept de curcan în folie și așa mai departe, ca să știu mai bine. Au pus carnea mult prea târziu. S-au apucat de treabă prea târziu. Au stat mult la rețeta aia să o citească și tot n-au înțeles despre ce este vorba. Se vede că nu-i făcut. La voi o să gust din curcan. E moale. E important să fie moale. Nu s-a uscat. Sosul are mai multă sare. E chiar bun. E chiar bun. Faptul că nouă ne-a ieșit curcanul, a fost pătruns, era comestibil, să spun așa, îi se datorează lui Anei. Pentru că am avut tendința să rulez și eu la început și după aia mi-am dat seama că timpul de cocere este cam scurt, nu știam nici temperatura cuptorului și am zis ok, lasă-l desfăcut, mai bine să fie mai bine făcut decât nefăcut. Și asta a făcut diferența până la urmă. Și ciupercuțele? Cartoful nu prea e făcut. Oh. Aici a dat un pic de chix, dar nu foarte, foarte tare, adică se putea consuma. Fiind cartofi noi, se fac mai repede decât ceilalți. Parcă n-avea așa mult gust duxelul de ciuperci, care trebuie să fie parfumat nici prea tare făcut, dar nici prea fleșcăit. A fost între. Eu plec de aici până nu mă gust. Bun, curcanul vostru nu-i făcut. Am greșit, că am întârziat vreo 10-15 minute, timp suficient la urmă ca să pătrundă și am greșit că nu l-am proporționat în 2 pachete sau să nu-l rulez, erau metode altele de preparare. Cartofii, în schimb, mi-a făcut. Sosul e ratat, era, nu știu ceva, o zeamă. Carnea n-a fost destul de bine pătrunsă, adică ar fi putut fi prăjită un pic mai bine, mai pătrunsă, însă ne-am grăbit un pic, că în momentul în care auzi, mai sunt 2 minute, mai 1 minut, ce să faci? Repede, fugi la cuptor, scoate carnea. Așa, se putea mânca, era mâncabilă, dar, într-adevăr, n-a fost suficient de pătrunsă. La sos, cred eu că ne-am încurcat un pic în sensul că, citind rețeta, le-am pus grămadă. Ne-am și grăbit să le facem și le-am pus toate odată. Uleiul trebuia pus, dar la gust a fost foarte bun, chiar și Horea a zis că gustul a fost bun. N-ai pus sare. Marin, ai o problemă cu sarea. Mă așteptam la mai mult din partea lui Marin. La primele 2 probe m-a făcut să cred că e mai priceput. Este priceput. Acum s-a întâmplat ceva de a dat greș, dar n-are voie. De bine de rău, scârțind un pic la încadrarea în timp, toate echipele ies și din proba cu numărul 3. Numai puțin de 30 de puncte pot fi câștigate la această probă, dar cine o va face oare? De proba aceasta nu sunt destul de mulțumit, dar având în vedere că va mai fi o probă,
cu un punctaj destul de mare. Sper să compenseze și pe ansamblu să iau o notă bună. Eu sunt un tip perfecționist și destul de obiectiv și cam al dracu cu mine. Eu mi-aș da 20 de puncte. Eu îmi recunosc greșelile. De data aceasta mi-am dat seama că am făcut tot ce am putut. Drept urmare, pentru condițiile cu care m-am confruntat, am obținut maxim. Per total, la curcan ieșea bine că eram pe primul loc, dar n-a ieșit și asta e. N-a fost tocmai bine, dar zic că suntem la linia de plutire. Emoțiile sunt mari la începerea celei mai valoroase probe din concurs. Numai puțin de 40 de puncte sunt puse în joc. Deci calm, concentrare și inspirație. Asta le dorim concurenților și cum o ieși, o ieși. Asta este proba de creativitate, de imaginație. Acum trebuie să dovediți că sunteți pricepuți. După ce o să zic start la deschisul cutiilor, veți avea 5 minute să evaluați produsele pe care le aveți acolo. În plus, afară de aceste produse, mai aveți dedesubt, în frigider, dacă vreți să-l deschideți, un bol cu frișcă neîndulcită, adică smântână dulce bătută. Rețeta pe care o veți face trebuie să fie gata în 45 de minute, în afara celor 5 minute care vă sunt necesare ca să evaluăm situația. Să evaluați situația și să hotărâți ce veți face, da? Deci aveți 5 minute. Și rețetă proprie, imaginați. Și să luați, bineînțeles, rețetă proprie. Și să vă luați de acolo ingredientele. După cele 5 minute, când am dat start la cele 45 de minute care urmează, nu mai aveți voie să luați nimic de spate, în afară de farfurii. Câte porții? 2 porții, da? Start. Deschideți cutii, vă rog. Cu grijă. Să nu dărâmați ceva, să nu vărsați ceva. Ce sunt astea? Greu în coș. Șalotedina, nu ceapă. S-a vărsat ceva deja. Nu contează. Rosmarin, cimbru. Ajunge, nu? Vrei să luăm asta? Asta e sare cu verdețuri. Hai să luăm de acolo ce ne trebuie. Nu facem niște paste, ceva. Paste. Și cu ciupercile și cu ăla și cu ăla facem. Hai să ne luăm paște. Zahăr nu merge niciun caz. De ce? Că merge contrastul. Pentru mine este important să știți că mai e un singur minut. Ratar, friptură, parmezan, nu e niciun de parmezan. Ciofran, se dau un pic de culoare. Ciofran, scorțișoară, nu? Cardam, parmezan. Echipa portocalie, da. Sunteți vorbăreți. Da. Spuneți-mi ce ați ales să faceți. Am să facem niște farfale cu ciuperci și cu șuncă. Și la sfârșit o să punem noi niște mirodenii. Ok, 2 porții. Echipa roșie? Noi am ales să facem clătite, umplute cu șuncă și ciuperci și cu mozzarella pe deasupra sau cașcaval. Da, voi? Noi o să facem niște pene cu șuncă, cu verdețuri, cu sos alb și ciupercile trase la tigaie lângă. Da, îmi place cum sună, trebuie să recunosc. Uitați-vă la ceas. Mai aveți 45 de minute din acest moment. Vă doresc succes. Sincer să fiu, ne așteptam să fie un desert. N-a fost să fie, ne pregătisem psihic pentru altceva. Ce putem să facem cu o mână de făină, un ou, puțin ulei, puțin lapte, jumătate de cupă de ulei? Mi s-a părut extrem de săracă un pic de șuncă. Asta e oferta. Că e ca o dilemă. În momentul în care ai de unde să alegi, sunt multe, mă așteptam să fie cu totul altceva în cutia respectivă, să fie mult mai multe ingrediente. La fel, credeam că o să fie un desert. Ce verdețuri băgăm aici? Băgăm ceva care să fiarbă înăuntru aici? Putem să băgăm. Bagă ceva, ca să prindă gustul. Trebuie curățate ciupercile? Eu vreau, da, să le curăț. Avem timp, avem timp. Dacă ciupercile de rândul trecut, de ce nu ai curățat? Pentru că atunci a fost altă rețetă. Ok. Tăiem astea mici, așa, țațac, ne amestecăm. Astea le lăsăm întregi, Asta îi să dau drumul la cronometru. Nu-i multă. Crede-mă. Nu-i multă, că pastele trebuie să ia. My God, până acum n-ai pus sărac, acum pui bravo. Nu, nici de cum. Ok, uite, să întreb un maestru bucătar. Eu în apa de la paste... Maestru! Maestru bucătar. Eu în apa de la paste, de obicei pun puțin ulei să nu se prindă pastele. Vrei să știi adevărul? Da, se pune. Nu. Nu? Nu e necesar. Uleiul ajută la un singur lucru, să nu facă spumă. Sunt 2 litri de apă, nu știu dacă sunt. E ok. Trebuie mai multă apă, cred. Capacul, da, trebuie mai multă apă. Dar fii atent că noi în 12 minute trebuie să fim gata cu astea acum. În momentul în care ai pus pastele, ca să fim cu totul cald. Deci, sosul cât de repede țese? 7 minute. Ne hotărâm, lăsăm asta la sfârșit atunci, da? Le prăjim și ne facem la sfârșit și băgăm pastele sau invers, cum vrei.
Cum vrei tu. Ai dat drumul la ulei? Așa. Păi nu, eu zic să-l păstrezi ăsta pentru clătite. Nu, că ne trebuie puțin de tot pe ce pui ulei mult la clătite. Păi să punem ulei de măsline la... Nu. Da, mai lung. Dar nu tot, da? Lasă câteva ca să pentru ornat. Uite, așa mai multe. Mai multe până Nu aici. ajung acolo pentru ornat. Așa. Așa. Alea tăiate dacă am de 2 cm. Așa. Așa. Ce faci aici? Un sos alb. Am observat după aia că nu am unt. Cum nu e unt? Nu e unt. Punem un pic de ulei, nu? Și atunci de ce ai vrut să faci sos alb? După ce am ales, mi-am dat seama că nu avem unt. Asta să n-avem nici lapte. Și cu ce-l faci? Cu Ulei ulei? de măsline, cu verdețuri și cu lapte. Și cu un pic de vin. Că ți-a mai rămas acolo făină. Sunt Ai mai făcut așa ceva? Ulei de măsline nu, doar cu unt l-am făcut. Îți bagă un pic de vin acolo? Lapte. Lapte? Sigur? Păi tu cât? Da, pune. Vrei să torni și un pic Poți de... să inventezi, nu? Poți să faci ce vrei. Numai să iasă. Cornel, un pic de vin, te rog. A pus ulei de măsline la temperatură mare în tigaie, s-a încins tare, a pus făina, s-a ars făina, a făcut nici măcar în taci, că a început să se pută și Cornel, pac, cu laptele. Păi stai puțin. Ce a făcut acolo? O mizerie. S-a făcut niște frecăței negri, urâți, care mirosea urât și a băgat blenderul. Doamne, ce e asta? Crezi că o să iasă vreodată ceva aici? N-a fost temperatura prea mare? De ce n-ai ridicat tigaia de pe foc? Ridicat-o. N-ai ridicat-o. Am văzut cum s-a ardea. Fix când am pus făina, da. După aia a ridicat. Târziu. Poate reușesc să dreg. Mai e 25 de minute. De ce nu faci din nou treaba asta? Mai ai lapte? Nu. Nu știu dacă îți va ieși vreodată ceva aici. Ca să fiu mai sincer, nu-ți va ieși niciodată nimic acolo. Mai bine las și mă apuc de altceva. Ce pui aici? Acum pun Ciupercile? ciupercile la făcut și așa mai departe. La mine aici e simplu. În momentul în care am pus, ai sosul gata, trebuie să venim cu el peste asta. Dar de ce trebuia sos alb? Am văzut făina, am văzut laptele. Asta mi-a venit pe moment. Când ne-am dat seama că nu avem unt, am zis ce să folosim, am pus ulei de măsline, plitele, nefiind obișnuită cu ele și se încingeau foarte repede, din cauza asta mi s-a ars și făina. Nu aveam timp să... Chiar nu mi-am dat seama că se arde atât de repede. Până la urmă am băgat mixerul în ea, s-a pasat, am strecurat, a ieșit un sos fin, până la urmă am pus smântâna lichidă, s-a amestecat, totul a fost ok. Am mai completat cu verdețuri. N-ai pus prea mult aluat? Ba da, eu i-am zis că a pus Cam prea mult. Știi că decorul trebuie să poată fi consumat. Da. Așa. Bine. Cu făina nu mai face nimic, nu? Ba da, face imediat un sos. Ușor. Pune puțin la sos. Foarte puțin. Da, pune un pic de apă. Unde e prima clătită, Florian? La gunoi. A furat-o cineva. A plecat, nu? Pune un pic de apă. Nu trebuie să o arunci. Nu mai trebuie să lipit. Am murit că primele două clătite n-au ieșit și le-am aruncat direct la gunoi, dar am înnebunit, am crezut că, știind că trebuie să facem și două porții, și am zis ok, facem franțuzește, mic, bun și scump. Și am făcut câte o clătită la porție. Ușor. De ce te grăbești? Hai că mai avem aici de Te două. grăbești. Hai, arunc. Nu, e prea puțină făină. Nu sunt obișnuit cu plită electrică și nu știu cum lucrează, ce temperatură are, nu simt și probabil focul era foarte puternic în momentul în care am pus aluatul, s-a cam prins, s-a cam ars. Nu este bine. Au pus mult prea mult aluat de 2 ori în tigaie, n-am înțeles de ce. Și nu le-a ieșit. Apoi temperatura nu au reglat-o cum trebuie, iar e greșeală. Nu accept explicații de genul nu cunosc mașina de gătit, treburile astea, nu mă interesează. Ați hotărât să schimbați preparatul, nu? Da, interesant. Mă, de încins rău ăsta. Și acum lăsăm mai mult. Asta pun pe final. Asta pun eu. Câte minute au astea? Imediat trebuie să fie gata, în 2 minute. Trebuie să fie al dente. Piervea acolo, da? Da. La și 19 minute, să ții minte. 11 minute. 10-11 minute. Al dente, să fie al dente, 10-11. E sigură că temperatura e bună de fierbere? 8? Ia bagă Păi mai dacă sus. fierbea pe atare.
Nu contează, dar trebuie să menții la aceeași temperatură. Că după aia nu se mai fac bine. Crede-mă că-s crude, nu s-al dente. Ba, da, nu. S-al despăcute. Acum e ok. Nu știu, ar mai putea fi grăsată. E perfect asta. Da? Păi le băgăm la cuptor, ce faci? Nu le mai băgăm că e făcut, nu mai trebuie. Le băgăm un pic la cuptor cu cașcavalul pe ele. De ce nu? Părerea mea e că sunt ok. Păi și cu mozzarella asta ce mai faci? Păi dacă n-aveam smântână, dacă n-avem sos, la ce să ne băgăm la Smântână? cuptor? Da. Avem. Aveți frișcă bătută jos. Păi da, ca să le băgăm la cuptor ne trebuia smântână, nu frișcă. Nu. Frișca este smântână bătută. E neîndulcită, nu e dulce. A, nu e e jos. îndulcită? Păi, Păi nu normal. avem. Uite-o. Iată Ai gustat-o? asta și pune hârtie în ea. Gustul și hai să vezi că nu e dulce. Nu e dulce. Ciupercile mele. Așa. Pe foc bați gălbenușul de ou Nu, l-a bătut înainte. L-am bătut înainte. și l-amesteci pe foc. Da. Asta e rețeta Asta lui. e carbonara ta? Am zis că nu. Început, am pune repede să nu te vadă. Asta nu se pune așa. E sigur? Da. Na, bun. Știi la ce temperatură coagulează ou? Da. Cât? La 60 de grade. 60 și... Da, 2, dar 3 de grade. fiind diluat, deci cu laptele, am vrut să se pună peliculă peste toate Și pastele. cât mai ții acolo? Gata. 1 minut, 2. Gata. Eu, de exemplu, eu fac sosul, îl pregătesc și apoi pastele le pun peste sos, mestec și iau de pe foc. Clar, nu mai pun nimic altceva și absolut nimic crud. Foarte puțin mai trebuie lăsat. Auzi, să punem niște rozmarin în astea, nu? Cornel e dansator, Cornel e stripper. Nu mă aștept să gătească. El nu știe că ciupercile alea puteau fi făcute chiar sub salamandră, avem una aici, le-a băgat în cuptor, le-a scos, iar le-a băgat, le-a scos, pentru că nu știe cum se fac. Aici n-ai pus cașcaval. Da. Iată. Du-le, vezi să nu te frigă. Cât mai au pastele? Că pentru 11 minute mai avem 4, deci 27. Cred că e mult. Avem timp destul, stai niște, mai avem. Uite, așa. Să fie modern. Stai că punem cu cleștele. Cum să pui cu cleștele? Uite așa. E foarte bine cu cleștele. Este exact ce ți-am spus eu. Ai o venit să ne spună. Nu se face sosul pe foc, dar de ce să ne descalifice? Nu ne descalifice, să liniștită, nu. Uite, hai să vezi. Nu și mie puțină hârtie, da. Nu mai pune de la, nu mai pune de la, că e foarte puternic. Pe decor, mă, pe decor, nu pun. Așa. Deasupra punem puțin pătrunjel. Dar Nu nu sunt le-a sărate, păsat dacă mă pentru- întreb pe nu le-a mine. păsat. Știi? Nu se rate. Nu, le-am gustat. Nu se rate deloc? Ba da, dar nu cât trebuie. Dar pe bine, le-a sezonat la urmă. Că dacă Luana, se potrivește cardamomul cu clătitele alea? Este decor. L-am pus pe decor. Și nu se mănâncă? Nu, această zonă e strict... Deci decorul nu se mănâncă? Ba da, decorul se mănâncă, dar el este comestibil. Adică dacă vrei, de exemplu, așa cum la mâncarea japoneză sunt atașurile acelea micuțe și tu, dacă simți nevoia de mai mult condiment, Apelezi la cardamom. apelezi. Asta e mâncare japoneză. Vezi? Asta mi-a E plăcut. fusion. O să țin minte pe asta cu fusion-ul. Stai să-l notez aici. Echipa roșie a avut un singur lucrător, pe Florian. Luana a fost entitatea gânditoare. Ea crea. Ce cu grilajele alea? Ah, Adică ăsta e un fel de jilava. ferească Dumnezeu și Maica precisă. No. Gata. Tot nu știu ce ați făcut cu făina. N-am făcut. Maestru bucătar a zis că nu. Și pastele puneți la cuptor? Exact cu un minut, înainte doar că să se topească. Un atât. minut. Și pastele tot nu sunt gata. Pastele mai au exact un minut. Ideea de a fierbe apă cu ierburi și cu ulei de măsline este un obicei italienesc. Foarte bun. Pastele au fost gustoase făcute de Cornel, că el a fost cu ideea asta. Doar că le-a fiert puțin cam mult. Nu știu după care cronometrul a cronometrat, el 10 minute, că trecuse cam aproape 18 minute. În fine, moi, da, bune, da? Okay. Am călit în ulei de măsline ciupercile, șunca, urmă am pus deasupra farfalele, care le-am făcut, am încercat să le fac al dente. Și ai reușit?
Le-am gustat, sunt al dente. Da, al dente, deci E bine. cum e producătorul așa se E spune bine, că e bine. minus un minut, pentru că pe urmă mai durează Foarte bine, tigaie teoria un e minut. ok, practica ne omoară, mămăliga Da. ei. Astăzi și mâine. Și ai băgat acolo gălbenuși de ou și după aia frișcă Cu lapte, bătută. cu lapte. Nu era bine să le amesteci Împreună. cu frișcă. Nu era mai bine să iei tigaia de pe foc și cu farfalele fierbinți să amesteci ou lângă foc? Întreb. Nu știți, sigur cum Da, e. era temperatura jos, am văzut că era la vreo 400, 300, Da, 400. erau minus 8 grade aici. Nu erau, dar Era tamam bun să mergi la foc. acum nu știu că dacă La- era controlat și știam că 30 de grade, îl puneam Dar la din 30 moment de ce grade. produsul e gustos, Trebuie dat jos contează de pe foc. metoda. Da? Trebuie dat jos de pe foc. Bun. S-a brânzit. Gustos, dar nu bine. E... Tațăleanu, hai să-ți fac niște paste la modul ăsta. Ornat cu frunze din aia. Trist, ok. Farfuria totuși bine aleasă. Ia să vedem. E bun la gust. Bune la gust. Arată bine. Pastele fierte cât trebuie. Sosul s-a brânzit. Clătitele sunt moi. Ce să fac cu inimioara ta? Eu zic să mănânci. Aoleu! Nu, rămâne de decor. Băi, clătitele nu sunt rele. Mă așteptam să fie... Eu mor de poftă. Gustul e bun. Echipa Roșie a făcut clătite. Habar nu am cum au ajuns la ideea asta, dar trebuie să vă recunosc că același lucru l-aș fi făcut și eu. Bine, clătite, nu nenorocirile alea care se rupeau acolo. Nu știu cum de-au ieșit două, au avut mare noroc. Căci a fost o greșeală pe acolo pe unde au făcut ei aluatul. Ei, acum la voi. Vreți să vă spun ceva? Arată trist. Ce ați luat și o altă farfurie? Cred că nu sunt chestii rele astea de aici. Astea au gust bun. Îmi place că ai pus sare pe stele. Nu sunt rele. La fiecare probă am avut o problemă, o dată cu sarea, o dată cu plita, o dată cu curcanul. Parcă am avut un pic de ghinion astăzi, dar până la urmă ne-au ieșit preparatele bune și cred că asta contează. Ce a fost de făcut s-a făcut până acum. Din acest moment, doar maestrul Vârlan hotărăște. Dar nu zarurile vor fi aruncate de Horia în urnele de pe fiecare masă, ci punctele atent cântărite de maestru. Mie mi se pare că pentru bucătari amatori am fost undeva de nota 8-9. Am ajuns și la note, da. Gata, s-a terminat. Se trage linie și se face o adunare simplă. Aveți emoții? Sigur aveți, pentru că doar Horia știe acum rezultatele. S-a terminat ziua 2 din acest concurs al nostru. Notele sunt destul de aproape, punctajul e destul de aproape. Trebuie să zic că vreau puțin mai mult. Vreau un pic mai multă creativitate. Proba 1. Note. Portocaliu. Ia să vedem. 16. Albastru 15. Roșu 17. Da? Proba 2. 9 portocaliu, 8 albastru, 7 roșu. S-au mai schimbat treburile aici. Portocaliu, ați ghicit cele mai multe, da? Albastru și roșu cele mai puține. Am sfeclit-o, cum s-ar spune. Ați sfeclit-o, n-ați sfeclit-o, asta este. Proba 3. Aici ați început să gătiți, mai așa, mai așa. Doi dintre voi n-ați reușit să faceți carnea să fie gata. Aia e o problemă mare. Și notele. Portocaliu 21. Albastru 20. E diferență foarte mare. Iar roșii
Voi 23, că ați făcut carne bună. Ok, acum vine proba patra, proba de ingeniozitate. Și vin notele. Portocalii 30 din 40. Albastru 28. Aici m-am necăjit. Voi 33. Notele. Aici 76, 71, 80. Pentru mine, da, ați câștigat, nu o diferență foarte mare de portocaliu, puțin mai mult de albastru. We are the champion, my friend. Hey, We'll keep on fighting to the end. Till the end, sau to the end, Deci, nu știu, habar n-am. trebuie să ne facem griji cu ea, 10.000 de euro. Am avut dreptate când am spus locul 1, locul 2 și locul 3. Cred că am nimerit-o, dar pentru noi emoțiile abia de acum încep. Ok, vă felicit pentru faptul că ați participat, vă felicit pentru că ați reușit. Voi mergeți în semifinală, o să fie tare greu. Tare greu pentru că o să trebuiască să faceți mai multe clătite. Va trebui să reușiți măcar 4. Nu cred. Da? Bine. Am pierdut, dar cu zâmbetul pe buze și vă spun asta din două motive. Zâmbetul pe buze pentru că știm să pierdem și, în al doilea rând, un pic ironic pentru că, de exemplu, la prima probă trebuia să câștigăm clar. Ce pot să spun? Sunt puțin dezamăgit, dar părerea mea este că, într-adevăr, Florian este puțin mai bun decât mine. Puțin am spus, pentru că diferențele la puncte au fost foarte mici. Deci merită să meargă mai departe, sper să și câștige concursul și să facă cinste cu bere.